Salutare toată lumea, numele meu este Nicolae și bun venit la al treilea episod din lumea lui Costin. Și după cum ați auzit, l-am filmat și l-am filmat fix după cel de-al doilea. Și după cum ați auzit, Costin a intrat în Nether. Dar să nu mai e piatră, nu tot da. Da, eu aproape am ajuns la Casa Albă, unde-i portalul de șmecher. Costin a avut foarte mare noroc să găsească un portal de prost. Mai bine luăm toate gazurile. Ne, eu o să fur iron. Hai, fură. Nico, las fură iron, Nico, las fură iron. Nicola, fură totul, Nicola, fură totul. Da, nu mai putem. Și avem vreo 11 blocuri, ia mă. Și avem și avem și unelte. Și acum fură. Știu, în afară de pâinică. Și carnea lui Pigis. Nu, am găsit ceva că în sfârșit toate mormântele. Toate mormintele. Mamă, ce mă enervează. Uite, o să spar copacul din mijlocul pe orașului. Nimeni nu se supără. Ce? Ai murit? Nu. Ce s-a întâmplat? Un robot vrea să mă omoare. Și două... Ne-am părăsit. E un castel lângă portal. Ce? Da. Să facem 8 pâini și să facem iron. Trebuia să sparg mai multe blocuri. Colosal. Mama, cât iron am. Porși, lopat, suntem pregătiți. De unde ești, mă? Eu am și mâncare și de toate. Am resurse. Nu ți-am adus nimic ție. Dar o să aduc un crafting. Păi eu am crafting. La tine? Da. Da, eu sunt pregătit. Dar unde ești, mă, că nu te mai găsesc? Păi, Cum ai urcat? Cum ai urcat? Gata, am găsit. Portalul de fraier. Ție nu-ți dau unelte? Ai unelte? Am 2 seturi full. Unde ești mie? O să mor în lavă. Doar să dăm focul, da? Nu-ți dau nimic. Mamă, îți văd numele de copil. E bun? Îți dau de piatră dacă vrei. Da. Nu, hai că-ți dau de aer. Să nu fim milogi. Urcă și tu. O să urci jos? Poftim? O să urci jos? Nu. Eu nu sunt. Păi nu mai urcă, nu mai spui urcă sus. Urcă, Da, unde ești, mă? coboară, nu poți să Unde ești? coboară jos. Păi cum să urc? Trebuie să fac eu drumul. Costin vorbește cu mami. Bine.
Mami, vorbesc cu tine, gata, am vorbit. Vezi că sparg. În fine. Hai să luăm că putem. Da. Ai căzut? Îmi dai să mi-o copul de piatră. Crezi și eu, domnule. Așa. Scuze. Îl folosesc. Vreau eu să crezi. Dă-te. Doi copii mici aici sunt? Lasă-mă. Tati, lasă-mă. Haide. Costin, lasă-mă să sap. Dar nu mai veni în mine. Lasă-mă să sap. Că eu am setul. Am primul ăla. Nether Fortress, că. Și dacă găsesc diamant, eu fac săbiuță și îți dau ție asta de iron și n-am ajuns. Stai, nu te băga. Ok. Papa. Hai că-ți dau pickaxe. Ai nevoie? Cum să-mi dai? Hai, dă-i și lui repede. Nu sparge. Uite, ia pickaxe. Dă-i și la băiat. Unde n-ai? L-ai luat? Ai luat, da? Acum l-am luat. Papa. Dă-te, mă, că nu putem amândoi, dă-te. Eu am blocurile. Că n-ai blocuri. Și în plus tu poți să sapi. Îți zic eu când ajungi. Eu am ajuns. Mamă, cât de puțin a durat. Și aici sunt torțe. Uite un chest. Na, mă, că poate da să ce e în el. Pe bune. Iron, flint and steel și da. Da, nu mai prostii. Uite încă un chest. Și încă unul. Da, e al meu ăla. Eu am niște iron. Dacă vrei, îți las o tunică în chest. Și un flint and steel și am găsit un diamant. Îl dai? Îți dau set full de iron. Și ți-am lăsat flint and steel și tunică în chest. Păi eu am flint and steel. Nu vrei să ai încă unul? Nico, poți să mai fac un portal? Chiar? De unde? În fine, hai să mergem. Eu m-am urcat pe acoperiș. Te văd. Wow, era să cad în lavă dacă nu puneam și... Uite ce... Nimic, l-a luat ăsta. Eu l-am luat. Tu l-ai luat, normal. Tu-i tot, ești... Ia. Hai, vii? Da. Hai să mergem pe acolo. Nimica. Stai să merg. Da,
Gata. Și dați-mi like, am uitat să vă zic. Paca, paca. Ce faci, mă? Vină încoa. Costin nu știe să scrie like. Costin... Eu te-am văzut. Știu și eu te-am văzut. What? Spawner. Îl spargem. Nu-l sparge! Nu-l sparge. Ce? Am văzut odată că se spawnează câțiva. Știu și eu. Ca să nu mă cheamă. Hai, mă, dai diamant. Îți dau set full și iron. Să-ți faci armură. Și eu nu te mint. Sunt mort. Ai de mine. Acum ăsta îmi fură tot. Eu am mort eu. Eu am murit de anunțul. Și da, aici se va încheia al treilea. De fapt, hai să mai nu ne mai aruncăm o dată de pe clădire și gata. În lavă. Hai, mori și tu odată să venim amândoi, să facem parcurs. Asta, șmecherul te scuiește pe stradă. Da, bine. Aici se va termina al treilea episod de Lumea lui Costin și ne vedem data viitoare. Pa, pa!